Bun, ne-am pus casca, ne-am certat un pic aici. Adi, zi și mie cum mi se ved mâinile, ok? Așa când stau pe bicicletă? Da. Se văd, da? Okay, Da, se vede ok. Testăm presiunea. Uite, băieții acum testează presiunea în forți. Am dormit acolo. Cazarea chiar a fost super mișto, deci curat, deci ne-a plăcut. Am vrut să vedem meciul aseară, dar am adormit. Am văzut Prima repriză și apoi am adormit. Mării s-a dus să ducă cana de cafea să lăsăm aici curat. Bicicletele sunt pregătite, încărcate și acum doar trebuie să-i dăm bătaie. Adi trebuie să se ducă să-și lase bagajul ăsta care a făcut la Funbox, care a făcut numai probleme. Și au făcut acum băieții comandă la Funbox, să lasă acolo și îl iau un tovarăș din București. Tovarășul Cristi, care m-a ajutat cu bluza de pe mine să mi-o scurteze. Și bluza de pe mine este sponsorizare de la soție. O să vi arăt mai încolo într-o oglindă dacă găsim. Deci avem aici o fântănică frumos, pavele, floricele, acoperiș din tablă, uite acolo pentru încălzirea apei, nu știu cum se numesc alea. Bun, îl așteptăm pe Mării și îi dăm spre Putna. Hai că a venit și tovarășul Mărâi, își bagă ochelarii. Deschizi tu poarta sau ieșim pe ușă? Ieșim pe... Hop. Astăzi trebuie să economisim cât mai multă baterie. Așa. Vino cu adeta aproape, scoate și mie ochelarii de aici. Ochelarii? Stai așa, scoatem ochelarii aici la tovarăș. Ochelarii de ce? De soare? Ia uite ce avem aici, de ce are tovarășul aici. Opa! Mamă, mi-am dat cu pedala în ochi. Pam, pam. Nu e pam, pam. Uite-ți. Os, Oakley. Cască Oakley, pantalon Oakley. Tricou Adidas. Pune înapoi asta. Pun înapoi? Trebuie să pun înapoi acum. Bun, hop. Vino mai aproape, te rog. Opa, așa, mulțumesc. Gata. Hai să vedem pensiunea cum arată. Mamă, ce uși. Stai că eram pe foaia mare. Stai așa să dau și o tură de control pe aici. Deci pensiunea noastră este de acolo, cred că aici stau gazdele, este asta și asta de aici, deci toate cele trei. Știu eu pe unde este. Știu eu pe unde este. Exact pe unde am venit. Ce dimineață frumoasă! Haideți, vine gazda să facem o poză cu biciclete. Aveți de ales. Păi da. Care e cea mai șmecheră? Cea mai șmecheră e asta albastră. Și cea mai frumoasă este asta a mea. Asta cea mai frumoasă. Așa. Așa. Haideți să fac așa o poză. Să faceți o poză? Aici cu pensiunea, aici cu pensiunea, frumos. Da, să prind încolo. Și pe aceasta și noastră pe bicicletă. Așa. Dumneavoastră. Cum? Cei care vă dă bicicleta face poză. Hai. Faci poza, da. Da, veniți aici, așa. Da, dar Știți? cumva să prindeți soarele de acolo. De acolo trebuie să prindeți. Încolo, da, se vadă și pensiunea, frumos. Mama, ți-am spus că eu în ultimul moment fac poză. Așa, bun. Așa, să ne... Aici o să facem o Păi nu, poză că frumos cu nu telefonul. merg pe bicicletă și atunci nu e... Cu domnul aici frumos. Cască să iau și cască pe cap, hai să iau. Nu. Hop. Și așa, bun. Nu, și cu colegii. Și cu băieții stați și noastră una singur, pac. Așa și cu băieții acum. Hai că vine și o mașină. Da, dar trebuie cu casca pe cap. Să dea cineva. Eu am camera în momentul pe față. Haideți să vă dau, stai să vă dau și casca. Stai să vă dau casca, îi dăm casca acum. Așa, țin puțin telefonul. Să o măresc aici. Așa, frumos cu casca. Nu, e ok. Așa, vă descurcați. Așa. Așa. În camera, acum frumos, facem o poză. Stați așa să ridic mai sus. Smile. Să se vadă fața, stați așa. Păi vă luăm pe traseu. Nu vreți să veniți pe traseu? Data viitoare. Hai, nu, hai, cum stăm? Vedeți cât mai mult? Da.
las jos așa să nu se vadă umbra mea. Frumos, frumos, tot ce trebuie, îmi place cum se vede. Stai să fac și un filmuleț aici. Da, păi, cum îl abordăm? Aici la pensiunea, ce pensiune se numește? Florinel? La pensiunea Florinel am stat aici cu gazda noastră, ne-a făcut și o poveste cu Mihai Eminescu. Chiar vă stă bine așa. Gata, am și posta. Gata, mult. Dar nu, filmarea nu, că pică, dar asta, hai, acum în poziția asta, toți trei așa. Hai, mai pune o poză. Hai. Deci chiar ne-a plăcut la dumneavoastră, curat, frumos, am dormit bine. Veniți cât mai aproape să mă vedeți bine la față. Da, da, fac o secundă. E nebun. Bun. Mulțumesc, hai că vine și mașina. Și niște poze și eu vă mulțumesc frumos pentru primire și pentru tot. Niciun fel de problemă. Mulțumesc mult. Și noi vă mulțumim. Așa. Țineți că vine mașina, dați-vă deoparte. Stai jos. Stați așa, stai să-mi pun eu casca. Pun casca și apoi continuăm. Mergem acum la magazin să facem proviziile și apoi mergem să ne punem ștampila pe carnetul drumețului și apoi îi dăm bătaie. Eu în momentul de față n-am bicicleta pornită, adică e pornită, dar nu mă asistă deloc. Îi dau așa ușor. Neața. Bă, că e trafic ceva pe aici. Și avem aici Mănăstirea Putna. Și îi dăm ușor. Suntem aici la marketul ăsta înainte de Putna, de kilometru 0. Ne facem plinul. Mâncăm un doggy dog de ăsta. Și ne-am luat câte ceva pe aici. O banană, un covric, o bericică. O bere așa la prima oră. Nu poți să mănânci pe burta goală. E o bere, frate, e ca pâinica. Hamei. E ca pâinica dimineața caldă, știi? Am ce zi frumoasă e pe cuvânt. E chiar frumos afară. Să nu uităm să băgăm și benzină la motorete. După ce mănânc îmi fac full de amă. Să-ți dau jumate din asta, jumate al tău. Jumătatea al meu. Și îți dau asta, că e al tău. 2,30 lei. Bun. Ține și un pic de asta. O să... Asta cum se desface? Asta e tricou sponsorizare de la soție. Nu știu dacă se vede acum. Se vede așa un pic. Bun. Gata, mergem la Mănăstirea Putna. Îi dăm încolo. 500 de metri mai aveam. Ce frumos e pe aici. Mergem să luăm ștampila, cum am zis prima oară, pentru carnetul drumețului. Intrăm aici în casa domnului. Neața. Ce frumoasă e poarta. Adi, aici am dormit noi data trecută? Aici e cazarea, nu? Neața. Nu, aici am dormit. A, nu, acolo, da. Aici am fost la taica Popa și am vorbit cu el și am dormit în aia de acolo. Da. Wow, ce frumos se vede drumul ăsta. Vezi să Blagosului și aici? Da. Dăm așa drumul înainte frumos.
Hai să ne încărcăm cu energie. Uite un funeț aici. Up. Abia aștept să iau ștampila aia. Parcă sunt emoționat așa, nu știu cum. Să pun și pe pașaport? Poți să spui, da, bineînțeles că poți să spui. Îți spui pe ce vrei tu. Eu mi fac tablou așa, chiar dacă nu-ți vede și pe partea. Da, e mișto să-l înrămezi așa pe o parte și pe aceea când vrei îl desfaci și îl întorci pe partea cealaltă. Dar fac și cu coperta să vadă care e. Da, da. Miroase a tămâie, nu? Nu, pe lemnul de foc. Lemn de foc? Da. Vreau să Uite aici, aici e muzeu? Sau unde e muzeu? La muzeu trebuie să mergem noi. Uite, borna numărul 1, aici este. Iată, da, borna numărul 1. De aici începe drumeția. Hai să mergem la muzeu și când ne întoarcem ne oprim la o poză aici, da? Da. Bun, hai mergeți. Iată, plecăm aici de la Pudna, de la mănăstire. L-avem aici pe Mihai Eminescu. Vechile clopote. Și aici cred că... Ia uite, Teofil. Nu știu, 20. Popii șefi. Neața, mulțumim. Bun, hai să mergem acolo să facem și noi o poză cu... O să rugăm repede pe tanti, hai repede. să te dă mai bine sau tu calmă. Nu da mai fiți cu alea așa. Dar cu două. Bun, mergem acum la borna numărul 1, lăsăm bicicletele acolo și rugăm pe cineva să ne facă și nouă o poză repede. Salut! Ne faci și nouă o poză, te rog? Uite aici telefonul. Trebuie să punem bicicletele aici. Așa. A, la prima bornă. Da, la prima bornă. Tare. Felicitări. Mulțumim. Faceți traseul cu bicicleta? Da, da. Super tare. Vrem să facem până la Când ajungem. până la Sighișoara. Vrei să-l facem? Aveți și baterii de schimb sau câte una? Nu, eu am un extender. Ok. La aia cu 250 de W. Atenție. Se vadă și borna. Adi, trece partea cealaltă. Da, 2, 3 și dai acolo. Să prindem așa tot echipajul. Foarte tare. Mulțumim mult. Uite dacă îți place și mai facem încă una mai de aproape. E ok. El e și cam pretențios, ia. Cine? Păi asta Foarte, zic. foarte Ce mișto. da? Da, e bine? ok. Sunt Mersi mult de tot. Mulțumim. Mersi chiar super mișto. Felicitări și drum bun. Mersi. Fără evenimente. Mersi. Super tare. fără întâlniri cu ursul. Întâlnim pe ursul, da. Nu o să fie nevoie, că nu mai e ursul pe bucata asta. Bine, am luat niște Mai- spray-uri la noi, am zis că în caz de ceva să fim... Bine, sunt și mulți drumezi pe traseul ăsta și bănuiesc că nu o să fie probleme. Și mai ales că aici nu vin, nu le dă de mâncare, nu le dau de mâncare turiștii. Exact. Cum e în Sunt Brașov, obișnuiți. la Brașov Nu la mai Brașov le dă. acolo sau pe Transfăgărășean acolo e teroare. Știi? Foarte tare. Bun, gata băieți, hai să-i dăm la... Bun, o să ridicăm drona acum, Adi e expertul cu drona. Și o să ne facă aici un filmuleț 360 o să ne facă. Păi dăm direct follow me. Follow me atunci, cum consideri tu că tu ești responsabilul cu drona? Pac, uite pe mărea acolo stă cu drop-postul căzut. Încalec și eu Santa Cruz-ul. Deci eu l-am pe purple și Mărâi îl are pe argintiu. Pe cavou. Ce? Pe cavou. Pe cavou. Nu știu, acum să spuneți voi care e mai mișto. Bine, de fapt gusturile nu se discută. Nu mai spuneți nimica. Opa! A ta e, îți dai seama. A mea e, pe a mea, pentru mine a mea e, da. Mi-am pus și montura asta de DJ aici, pac, scot camera de aici de sus și o montez aici când vreau să filmez diferit. Asta pot să o pun și pe spate, să filmez așa din spate, cum se vede roata. Bun, i-am dat.
Stai să văd și eu cum se ridică. Ea filmează încolo. Ok, dar vreau să văd cum se ridică, mersi. S-a dus, frumos, îmi place. Dar nu e așa gălăgioasă. E... Mamă, ce mișto! Îmi place. Cred că i-am dat eu din față, vreau să-i dau din spate, nu? Las, da. Mergem așa, de aici din spate și din față. Mărâi, stai lângă noi! Mamă, ce frumos se vede acolo, cum se vede luminișul acolo. Îi dăm până acolo și Da? acolo oprim. Da, da, da. Hai să dăm mai repede un pic. Da. Stai lângă noi să nu te vede. Suntem aici super echipați cu dronă, cu cameră. Acum cine registrează Ghiozdane. video, aia, da, E? zona, da. Sunetul adică. Nu, sunetul la mine, sunetul. Se aude la mine, tot ce vorbiți se aude la mine. Dar putem să conectăm microfonul și la dronă. Acum e conectat la cameră. Mamă, ce mișto e, dar și 2000 de lei. Ce dronă este asta, Adi? Neo. Deci DJI Neo 2 este drona. Via Transilvanica, venim! Cred că ăsta e drumul sus, a? M-a și speriat, deci mi-a făcut una așa... Facem stânga aici, urcăm. Hai să meargă până sus acolo, să ne filmeze. Hap! Tare rău de tot. Și acum facem push bike. Da, nu mai avem cum de aici. E foarte greu. Facem push bike, avem buton. Opa, alunecă aici. Frumos, derapează. Da, tu ești pe push bike, nu? Ții pauză pe buton. Da. Da, dă-mi o mie și poți să... Are 100 de grame, 150 Da, de da, grame. da. Dă-mi o mie. Dar atenție la antenuțe, că Da. mai rămâne fără Ține semnal. puțin ăsta sus, Adi. Bagăm banana asta aici. O secundă să-i bagă Deci ăsta dacă aici. rupem antenuțele, rămânem Doar fără puțin semnal, până sus acolo. da? E perfect cum e acolo. Da. Și cu antenuțele afară. Așa, și punem și antenuțele afară aici. Nu te mișca, Mării. Mă dau mai spate, Da, Stă e bine? perfect aici, da. Nu mai leg acolo până sus, nu? Ba da, mă, leagă. Pe o cară mărâi sau ce? Poate sare pe hârtoafe, fă-i click-ul ăla acolo. De ce nu-l faci? Hai că-l fac. Direct peste antene, între ele. Pe antene? Între ele, da, perfect așa. N-am cum să țin bicicleta. Stai că mă dam jos. Ține tu bicicleta. O secundă, lasă-mă. Ah, bun, mamă. Mamă, e perfect aici, Da. stă, știi cum stă? Puteți să lăsați și Uite la așa, mine, mamă. că nu mă deranjează. Bun. Ia uite, mamă, perfect. Os. Deci ne-a trebuit 3 să... Nu mai susține de Ce frână. vrei să faci? Ține de frână ca să mă leg la șiretul, că mi s-a desfăcut. Mi s-a desfăcut șiretul. Aventură pe cuvânt, nu? Mamă, și ăsta e începutul, gândiți-vă. Hai, acum se vede că Cezar face sală de 2 luni, Da. nu-și face probleme. Deci nu mi-am făcut probleme. Până acum am fost pe Mamă, Pe eco. și alunecul ăștia. Mamă, dacă mi luam pe aia de alergat, aș da și mi-am luat pe ăștia de trail cu crampoane. Că e mai bine. Da. Eu alunecul ăștia. Da, nu degeaba zic că ăștia se numesc de trail. Ai dat-o?
Du-te, Mări! Mamă, da, merge. Pe turbo sunt, îți dai seama. Păi pentru asta am păstrat turbo. Mamă, ce mișto e. Filmezi? Da. Mamă, ce frumos e. Stai să-l așteptăm pe Mări aici. Hai la semn, l-așteptăm. Hai mă că se descurcă. Că trebuie să-l așteptăm și pe el. Faci tu pe nebun acum? Păi nu se descurcă. Ba da, da. Dar ce a făcut? S-a oprit A dat-o la acolo. împins, da. Ține brigada pe loc. Da, de ce senzație. Pe cuvântul meu, Dunăre, de nu e. Situațiunea stă bine. Momentan. Da, depui efort. Chiar depui. Mamă, ce gâfâi. Zic că hai să-l așteptăm pe Mări. Ce facem? Să gata, s-a urcat și el. Și-a reglat pinioanele. Pe da, trebuie să și ți le reglezi. Păi, man, păi tu nu ești pe pinionul mare, man, de-aia Păi sunt pe gâfâi. penultimul. Ultimul trebuie aici. Da? Păi da, Și tu ești pe turbo? turbo și ultimul pinion. A, nu sunt pe turbo, simți. sunt pe al treilea. Tu, pe Nu-l MTB. simți. Da, mai e? Hai că vă mai învăț eu până terminăm traseul. Da. Hai, dă-i. Dă-i. Gata? Dă-i. A, da, corect, scuză-mă. Dacă nu vă scurați. Nu, nu, scuză-mă. Tare, nu? Cred că e mai bine pe bicicletă decât pe lângă ea. Păi clar. Stai să trec și eu pe partea asta. Hai, am început să nămulască un pic, dar n-are Deci nică. nu înțeleg, că mi apare Activate Hill Assistance. Pe aici ți-ai De la ce se referă? Activate Hill Assistance. La urcare. Ah, Pe hill, la urcare. Păi știu, dar uitați-vă și la n-am mine. înțeles la ce se referă. Răzvan, ăsta, dați un pic. Gata, m-am urcat din nou. Opa! M-am urcat din nou. Pa, deci, cum e poienița asta, e grozavă. Cum vine lumina asta aici. O, frumos. Hop, crenguță. Vai, ce frumos se vede lumina asta când intri prin ea, așa, nu? Acum o să avem urcare. Maxis! Maxis! Și a făcut-o! Bravo, paie! Hop! Hop! Opa! Eu prin boschet pe aici. Am luat-o pe aici. Dă-mi voi! Opa! Ia să mă duc în boschet. Am făcut pe deșteptul. Nici prea puternic nu e bine. Era să mă duc și eu și Mări în boschet. Îi dăm din nou. Opa! Opa! Hop! Mamă, ce ții de coarnele astea! Uite ce urcă băieții! Păi eu era să cad acolo, n-ai văzut? Lângă tine, când am făcut pe deșteptul. Să te ocolești, cica. Era oricum de bătătorii pe unde l-a făcut. Da. Mamă, ce s-a... I-am dat putere. A sărit capra de sub mine.
Opa! Bravo, măi! Opa! Pauză. Nu e nimic, asta ieșit. M-a dat într-o parte, știi? Nu e nimic, asta ieșit. S-a aruncat aici? Nu a pus până că intram în el. M-a dat cu rădăcina într-o L-a parte. dat a patinat el cu rădăcina. Am dezechilibrat. Da. Nu e nimic. Stai să lasă asta. Haide, sus! I-am dat. Turbo și pilonul mare. Ca să dai lejer, să nu-ți duci. De ce îl dai pe la mare? Am adus sus cu cameră. Pauză la borbă? Da. Cezar, vreau și eu camera să fie. Da, imediat. Sau Te vrei să opresc. continui? Nu, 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 nu. Bun, a pornit Tati camera. El este acum fotograful nostru și noi îi dăm. O luăm în față să ne filmeze. Videograful. Videograf. Hai, dă-i. Vă filmez să vedem cât de tehnici sunteți pe traseu. Hai, la prima pedală te-ai împotmolit. Nu-ți pasă. Dar știi ce m-am uitat să fac eu? Ce? Da. Nu-i pe acolo, mă. Pe aici, ia, îi semn pe acolo, da. Hai. Da, da, nu trebuie să nu. Mamă, e cam noroc aici. Cam noroi, ai grijă. Ai grijă să nu te fure. Adi ne filmează. Auzi ceva în față? Hop, am ieșit frumos ăla. Hai. Urci, mărâi, Adi? Încerc. Îmi dă la față. M-am împotmolit, a fost aici noroi. Și a patinat. A câta bornă e asta? M-am urzicat eu. 13. Borna 13, deci am făcut 13 km. Atenție la cap. Op. Am făcut-o de oaie. Da. Ce ai făcut? Una la telan acolo. A, păi dar nu prea merge mena aici între astea. Trebuie să te dai jos aici. Atingi cu pedalele de buștenii ăștia dacă încerci. Trebuie să te dai jos. Păi el a intrat acolo, da. Nu știu ce s-a așteptat să se întâmple. Atenție la rădăcini că sunt foarte umede și aluneci foarte rău. Hai, men, ce faci? Păi, uite-te de semne. Unde e semnul? Un pic de viteză. Hop! N-am mai văzut semnul. Sper că nu ne-am rătăcit, ba da. Uite-l acolo, suntem ok. Ba nu era semnul bun. E semnul acolo? Ah, da, suntem ok. Suntem bine, nu ne-am rătăcit.
Adrenalină. Un pic de viteză, dar cu atenție să nu ne accidentăm. Dăm drumul la frâne și te-ai dat. Te-ai dat la vale. Hop, ușor, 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 periculos. Noroi cât cuprinde, ne-am făcut. Opa, 45 de grade coborâre, periculoasă. Ce s-a întâmplat aici? Ne-am blocat? Poate pe post să N-ai cum. Bă, știi ce tare a dat? Mamă, ce traseu. I-ai dat și tu ca lumea? Sau te-ai... Da, nu, i-am dat. M-ai ținut tu pe loc. Mamă, ce... Chiar șmecher a fost porțiunea. Și i-am dat cu aia, i-am rupt carcasa, ești nebun? Ce face Cezar? Ușor, Cezar, ușor. Ușor, te uiți în față, da? Hai. Hai să vedem cum facem aici. I-ai dat și tu măcar ca lumea? Eu? Da, am dat și eu cât am putut. Da, așa. O luăm înainte sau pe acolo? În dreapta. Pe acolo, cred că în dreapta. Sau poți și înainte, dar e grea urcarea aia acolo. Cred că mai bine îi dai pe lângă râu, așa. Deci mergem prin râu, ești nebun așa. Ușor. Deci e senzație rău de tot cum intri prin râu ăsta de traversezi. Îți dai seama dacă erai pro când te duceai pe aici? Da. Și acum dăm pe metodă, da? Da, normal. Mergea, Cezar, mergea pe ea aici. Dacă mă uit un pic mai bine, merita riscul un pic să ne rupe moasele. O înainte? Hai. Gata, ți-am făcut loc. Și a lovit Cezar pedalele la noi, cumpărate acum 2 zile, de care era foarte mândru. Le-a lovit și probabil le-ați și zgriat. Altă bornă? Hop! Rămâi să faci poză la bornă, da? Îi dau un pic în față. Un mic pod aici, oare cădem de pe el sau ne riscăm? Ne riscăm sau nu? I-am dat. Wow, dar ce bicicletă curată ai, plină de noroi. Eu uite ce s-a pus aici și am și aripa. Mamă, ce e pe ea? Deci am și aripiora asta mică de aici. Uite aici, am și am aripiora asta mică și asta și tot e full. Îți dai seama că în astea trebuie să le spălăm. Da, diseară trebuie să căutăm o spălătorie. Nu mă întreba. Hai, dăm din spate și după aia mai schimbăm. Hai să mergem. Filmează acum, nu? Da. Trebuie să stăm grupați cât de cât. Păi mișcați-vă și voi mai repede. Păi nu merge, e maxim. Cred că pierde conexiunea sau ceva, habar n-am, nu știu. Hai să mergem cu viteză, în puii mei. Hai, dă-i. Păi treci în față, ce faci? Hai mă faci să pun frână pe aici, pe unde vreau să-i dau viteză. Treci în față. Fă-mi loc, bă, să-mi bag picioare, mă pune să pun frână.
cobor cu bica pe aici. Poate ca pe aici, părâu. Ușor. Bun, pe turbo. Am urcat. Scoate și noi o ramă de miere, mâncăm. Cam mulți strânturi pe aici. Și cam puține regine. Așa, ia să vedem coborârea aici. Hai băieții! Nu știu microfonul dacă e pornit. Trebuie să... A, ține apăsat aici, nu? Ia vezi, mă, cum pornesc microfonul. L-ai oprit, disconnected, era prins. Uite la mine. 210, 210, probă. Gata. Gata. 10% DJ-ul o să mă numere baterie, dar pornit era pornit. El de obicei rămâne conectat, nu știu, ceva o oră. Hai, dă-i. La Sucevița aici, stai să iau și înainte să mă primești pe mine. Mă duc la Sucevița. Îți dau microfonul? Îl agăs la tine. Da? Nu-mi place, hai. Trage de dau deschide. Hop, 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 hop. Hop. Adi a căzut. Și acum mergem la Sucevița. Mai ții minte, Adi, aici ce am văzut data trecută? Nu mai Pe cine am văzut? Aici nu mai Da. știu pe cine. Era o călugăriță, sau cum se numește, cu roabă. Și cine era? Nu știi când am văzut, o să pun eu o poză. Roaba lui Dumnezeu. Era o călugăriță și, Da? și ducea o roabă. Știi? Și am zis, uite pe roaba lui Dumnezeu. Da, le lăsăm aici. N-ai loc pe găurică? Da, bagă-le și... Nu știu dacă zic ei ceva. Ia vezi, se deschide poarta mare? Aici? Ok. Mai fost colegii de dumneavoastră, Da? Aici e bine? unul legatul de stâlpul. A, păi noi n-avem cum să le legăm, că Da, n-avem. puneți-le aici, da, mai încolo așa un pic. Nu aici, că au și noroi pe ele și Da, nu ne supărați. nu ne supărăm. Dar sunt bine aici, să le păzește cineva, le ia cineva? Nu le ia nimeni, stați Nu ia nimeni, da? liniștiți. Că n-avem lanț la ele. Și nu stați controlat. Nu, intrăm și dăm un ochi și... Mulțumim. Hai. Dăm și noi o tură, nu? Da. O tură de control. Pe aici intrăm. Da, mai amintesc pe aici, știi? Cum am venit, stăteam noi aici frumos. Ce? Dăm și noi o tură aici de mănăstire. Gata, căluții. Am băut aici o bere ca băieții. Mă reechipat corespunzător. Semne de la pedale tot ce trebuie. Eu frumos. Adi, tu ceva? Semne de la Via Transilvanica? Nimica, pe biciclete. Curate bicicletele. Și plecăm de la Sucevița, nu? Plecăm acum de la Sucevița și îi dăm călare pe căluți. Hai! Stai așa că trebuie să-mi iau și rucsacul. Opa, apa a căzut. Am luat rucsacul. Ce frumoasă mănăstirea. Dăm aici, punem Kinga, hop. Gata, face așa? Ne-am echipat. Aruncăm sticla la gunoi sau o bem? Hai să bem. Gata. Iau și o bicicleta. Salut, băieți! Salut, ce curate. Și am dat. Stai să dezarmăm asta. Hai, pa, băieți!
Bun, plecăm acum de la Sucevița, de la mănăstire și dăm în continuare. Chiar vine lumea aici, e foarte frumos. Băieții în față ne ghidează. Mergem acum un pic pe drumul național, nu foarte mult, și apoi o să facem undeva stânga. Dar chiar e îngrijită. Uite, și asta e foarte îngrijită, vezi? Sucevița. Și Pudna la fel. Deci probabil o să fie mai frig, pentru că e diferență de nivel, știi? Și dacă urcăm, o să fie frig. Și trebuie și de urc ceva. Este de urcat, și este de frig, și este de ploaie. De urc. Tot acum. Tot acum complet. Și de cască prinsă. Bine casca? Așa ne arată pe 5 semne. Uite, e de urc, vezi? Spray-ul? Spre eu îl țin în dinți, ești nebun? La îndemână sau nu se mănâncă? În dinți îl țin. Pe care o luăm? Pe prima sau pe a doua? Nu știu. A doua. Cale. Uite semnul acolo, acum. Nu știu, îi dăm și un pic. Da. Hai, luați-o voi înainte, că filmez. Luați-o înainte. Dă-i pinion mare, cred. I-am dat, i-am dat. O secundă pauză aici unde e mai drept, ca să îmi leg și eu casca, că n-am putut. Pauză. Să leg și eu casca, că n-am putut să leg casca. Să scoți spray sau să nu scoți? Nu știu cum vrei tu. Ce zici? Fluieră mărei. Știi? Trage și mici spray. Stai așa puțin. Dar nu stau. Acum a început urcarea de acolo. Ne-am pus căștile, adică le-am prins. Am scos Adi și spray-ul de urs. Și acum trebuie să-i dăm. Gata, sunt gata eu. Hop. Merge? Turbo, a? Dacă te dai într-o parte, dacă te oprești, te dai într-o parte. Într-o parte, pe dreapta, pe aici. Aici. Da, doi. Hop. Mamă. Mamă, cum patinează. Nu pot să mă țin. Wow. N-am mai putut. Oh, i-am dat. Bravo, Adi, du-te. S-a dus, Adi. Cel mai experimentat, a? Gata, i-am dat și eu. Da. Pe aici am urcarea? Așa bine? Haide. Bravo, băieți. Trebuie să mergi ușor. Trec mărei. Ha. Da. Da. Mă duc. Oh, m-am dus. Am crezut că n-am avut viteză destulă. Hai. Da, pe asta vreau să fac. Scoate și mie totul de ochelari. Îmi bag ochelari. O secundă. Tu îi mergi la voi? Da, pe la mine sunt fotocromatici. Ai trebuie să deschid. Pot să văd și eu acum, dar... Uite aici. Mamă, ce urmează înainte.
Și avem aici, dacă, uite, aveam apă potabilă. Vedeți? Opa! Mă las așa ușor, îi las să mă duc în hău. Da, o clătim. Știi că e potabilă? Da. Și bem și niște apă potabilă aici. Da. Băi, mă duc la pușican. Da. Hop, m-am ținut aici, stai să-l ajut pe Adi. Ah, ce mișto e, că am băut apă de acolo, nu știu, așa de senzație, nu știu de ce, că nu era setă, dar e mișto senzația, da. Îi dăm? Așa ar trebui să-i da. Vrei să bei și tu apă? Facem o poză. Hai. Facem o poză aici la... Adi, nu știu dacă se vede. Adi, dă-mi? Da, da. Asta e viața. Dăm? Așa ar trebui să-i dăm. E... Mai putem? Sau împinge la ele? Putem, putem. Hai, deci. Ion? Nu. Păi nu sunt pe roșu, sunt pe mov. Păi dai ușor. Opa, aici porțiuni. Avem scări înainte? Îi dai Adi pe scări? Îi dai pe scări? Hai, să mergi așa ușor atunci, pe lângă ea. Suntem la... Nu mai pot. Suntem la ce suntem? La push bike acum. Am venit runda de push bike. Îi dăm așa ușor, băieții au luat-o înainte. Și dăm ușor așa. Mai avem bucățica asta, am zis eu acolo jos, că mai avem o bucățică și ieșim în Poiană, dar n-a fost așa. Am avut o bucățică abruptă, după aceea încă una abruptă, drept și n-am mai putut. Dar sigur după asta este următoarea. Hai. Ce zice Adi? Mai merge? Că nu mai merge, mai merge un pic. Aoleu, urzici. Mamă, urzici să-mi bat picioarele. Hai că merge. Vezi că pe urzică merge bine. Mamă, ce noroc că avem cu asistul ăsta. Walk assist. Opa! Opa, Penelopa! Ești ok? Mai poți? Mai pot un pic. Eu, uite, Adi s-a urcat pe așa. Bă, Adi, stai mă să opresc filmarea. Că ne facem de râs aici noi. Hop, i-am dat pe aici. Oh, pe unde mă bagă. Pe aici a luat-o și Mărei, oare? Păi da. Deci mă țin după tine, n-am ce să fac. Uoi! Îi dăm după Adi aici, că e tehnic, știe pe unde se meargă. Mamă! Deci e... Oh. Hai că nu mai avem mult. Mamă, aruncă! Mă aruncă! Mă aruncă! Oh, i-am dat acum pe power. Eram pe NTV acum. Opa! Vine ușor. Mărie sus, ne strigă, a? Da. Îl auzi? Ne strigă, da.
Asta e ultima urcare. Și o să ieșim într-o poiență sus. Ce zicea domnul ăla, că era coborâre? Da. Ne-am întâlnit mai devreme, înainte să pornesc camera, cu 3 pădurari. Luam măsurător la copaci și ne-a întrebat de unde venim, cât stăm și cum sunt bicicletele. Chiar erau foarte interesați așa. Ne întrebau fel și fel de chestii. Că erau curioși. Mamă, ce avem! Adi, mă bazez pe tine, dacă eu nu pot, mă bazez pe tine să urci tot. Ai toată încrederea în mine. Eu te filmez, las bicicleta și vin după tine. Mamă, cum s-a dus, Adi. Oh, n-am putut. Du-te dacă poți. Du-te. Aoleu. Și ziceam că mai e puțin, asta e ultima, dar n-a fost ultima asta. Mamă. N-avem cum să urcăm așa ceva. Dacă era uscat, cred că urcăm. Da. Dacă era uscat, urcam pe asta. Urcam, da. Ia ce frumoasă e piatra aia verde. Nu? Plină de muși. Acum ieșim. Acum ieșim la Luminiș. De ăsta tot vorbeam eu. Oh, n-am putut. Ăsta-l vrea să-l fac să ies așa la Luminiș pe bicicletă. În tot doream. Dar fac bucata asta mică de aici. N-aveam cum. Ultima porțiune, ultima bucată. Suntem aici. Os! Îi dau și-o, da? I-am dat. I-am dat. Și asta visam. Pe aici să ies eu învingător. Hopa! I-am dat! Mamă, ce frumos! Mamă, ce frumos! La asta tot visam eu. Mihaela, am un vis! Ce tare! Pune și bicicleta aici frumos. Le pune la gard. Frumos. Thumbs up, thumbs up. Mamă, uite ce frumos se vede încolo așa. Chiar se vede spectaculos. Mamă, miroase așa frumos. A brăduț. Ne odihnim aici un puțin și pe aceea îi dăm. Încolo. Dăm, hai să-i dăm cu drona puțin, că e frumos. Uite ce frumos se vede încolo. Da. Da.
Pombiță. Mamă, ce derapează pe aici. Până moalele astea. Ce faci, Cezar? Așa te-am învățat? Nu mai învățat așa, dar ce să fac? Gata, am urcat în șa. Deci, curca asta nu simți nimica la rădăcită, mai pietre sau orice. A simțit ceva șocuri în brațe? Nu. M-am urcat în șa și sunt după voi acum, gata. Deci gata bucăurile. Ne spălăm și noi cauciucurile când ajungem. Da, îi facem o băiță. La bițană. La pelicană. Am ce nebunie și aici, totală nebunie. Urmează o coborâre? Îi dăm viteză sau o lăsăm ușor? Atenție la aderență. S-a dus, am dat drumul la frâne și dă-i. Mamă! Mergem la făcut, Adi? Da, mă duc până acolo. Așa intru la făcut, să le vedem așa. Ia să vedem așa, să vedem ce vedem. Dar fi bun. Ia uite, e bou? E bou. Ia tăia coarne. Asta ne întoarce. E bou? Bou e. Sunt mai multe. Ia tăia coarnele că e bou. Vino cu a. Tăurașul? Nu-ți face, mă, că nu. Sunt viței, sunt mici. Sunt mici, da. Me. Dă-i, dă-i, dă-i! Op, ușor, lasă-o ușor, lasă-o ușor. Lasă-o ușor, men, aici. Dă-te într-o parte sau nu știu.
Nu e dat înregistrare, dar microfonul nu mai merge. Nu merge microfonul, nu? Dau când te auzi acolo și nu-i dai viteză. Da? Sau îi dai viteză tu. Vedem ce... Acolo în urmă, deci voi v-ați dus, deci ei s-au dus, știi, glonți, era o coborâre fantă, fran cu pietre, cu nebunie, m-am oprit. Și m-am oprit ca să mă dau jos și mi s-a întors bicicleta acolo și a căzut peste mine, știi, pe loc. Hai, gata băieții? Hai, îi dăm bătaie. Îi dăm bătaie. Hop! Bună, Anica, uite că se vezi. Da. Bine, și la mine probabil că se vede. Nu, da, zic așa, că l-am mărit, că acolo se vede mai bine. Da. Gata, e dat play. Os. Deci Adi în care energie să-mi bat picioarele, eu nu mai pot să-mi rup. La câți kilometri avem? Nu știu, cât am băgat până acum? 30 ceva. N-are cum mai mult. Mai mult 40, da. 40 și. Da. Da, da. Bine, 30 Până moalele astea, 40. Sunt ca 100 și ceva pe asfalt. Oh. Abia așa să mâncăm o cerbiță, să băăm o bere. O bere bine meritată. Muncită, nu? Îți dai seama? Nu pot să stau nici cu pedale sau un furt. Bos! Aia ceva mai frumos, că e pe cuvântul dacă e ceva mai frumos. Nu există. Uitasem că mai trebuie să și urcăm. Dacă nu mai mică, era prea... Haideți cu noi! Toată lumea! Aici nu sunt urși, sunt mai multe. Da. Suntem prin Asia. Scuze? Stai liniștit. I-a revenit zâmbetul lui Mărăi, la Vale îi place. Dacă zic că ce să călătorească, dar a fost așa fază foame. Os! Os. Mamă, ce priveliște pe cuvântul meu. Hai să-i dăm pe coborâre frumos, dar fără frâne, da? O lași liberă. Două minute mai? Eu nici nu știu, eu mai am 16%. Hai că mă uit eu, spun, din față. Stai să mergem noi. Asta, vrei să-i dai? Păi nu, dacă îi dați viteză, merge, duceți-mă în fața. Hai, mă, întâi. Nu, că eu merg pe safe. Bine.
Nu era nimic periculos.